ziua! Sunt Adina Tătar, cadru didactic al Universității Constantin Brâncuș din Târgu Jiu, Facultatea de Inginerie. Am ales să vă prezint astăzi o temă, după părerea mea, captivantă, având în vedere că de la începutul lumii, oamenii au încercat să găsească soluții și să creeze lucruri noi pentru a duce o viață mai bună. În contextul actual, fizica a devenit baza pentru o economie tehnologizată și are un rol foarte important în dezvoltarea societății. Titlul temei prezentate astăzi este Provocări și soluții în fizică. Fizica, una dintre cele mai vechi discipline academice, prin intermediul unei subramuri, astronomia, cea mai veche, este cea mai complexă și mai profundă știință a naturii și putem spune că este o artă a înțelegerii lucrurilor. Cuvântul fizică provine din grecescul physikos, care înseamnă natură și desemnează știința naturii, care studiază structura materiei, proprietăți generale, legi de mișcare ale materiei, modificările acestor forme de mișcare în diferite condiții. Fizica și astronomia sunt cele mai vechi discipline academice ce au stat la baza progresului tehnico-științific, fiind supranumite științe fundamentale și considerate ca fiind motorul societății contemporane. Cunoașterea reprezintă de asemenea putere. Printr-o mai bună înțelegere a acestor legi, ne putem îmbunătăți modul în care interacționăm cu mediul nostru înconjurător și, de asemenea, modul prin care putem valorifica resursele din acesta. Fiecare întrebare elucidată înseamnă un câștig în fața naturii. Fizica este peste tot. Ea poate fi întâlnită în cele mai îndepărtate locuri ale Universului, în găuri negre supermasive din centrul galaxiilor, în molecula fundamentală a vieții de pe Pământ și chiar în spațiul aparent gol din jurul nostru. Are un impact direct asupra societății și de-a lungul secolelor ea a reprezentat un model conceptual pentru celelalte științe. Uneori, sinonimă cu filozofia, chimia și chiar unele ramuri ale matematicii și biologiei, începând cu secolul al XVII-lea, fizica a devenit știință modernă, iar toate aceste discipline sunt considerate acum distincte, deși frontierele rămân greu de definit. Descoperirile în fizică ajung de cele mai multe ori să fie folosite în sectorul tehnologic și uneori influențează matematica sau filozofia. Fizica studiază în mod tradițional materia nevie, dar fenomenele fizice sunt prezente și în organismele vii. Așa a apărut biofizica, știință ce aplică principiile și modelele fizicii din analiza structurilor și mecanismelor materiei vii. Legăturile dintre fizică și chimie sunt mai directe, distinția între aceste două științe fiind destul de neclară. Legăturile dintre fizică și științele spațiale, precum și cele din fizică și știința Pământului, sunt foarte strânse. Astronomia este de câteva decenii din ce în ce mai mult astrofizică, iar știința Pământului geofizică. Relațiile dintre fizică și matematică sunt privilegiate, deoarece cele două științe au avansat împreună de-a lungul secolelor. Mai mult, fizica este arhetipul științelor exacte, ceea ce conduce la ideea că fenomenele naturale se supun unor legi bine stabilite. În istoria științei, există fizicieni care au schimbat pentru totdeauna percepția noastră asupra Universului și au revoluționat știința. În perioada preistorică, oamenii făceau observații asupra fenomenelor naturale și ajungeau chiar să le reproducă. Acestea au constituit un început al raționamentului științific și al înțelegerii că lumea exterioară ascultă de niște reguli care, probabil, pot fi folosite. Științele și religia erau adânc întrepătrunse. În vreme ce se construiau obiectele, artizanii rosteau rugăciuni care puteau fi foarte bine o excelentă metodă de măsurare a timpului, atunci cât durata determina reușita procedeului. Antichitatea a născut noi întrebări și a văzut proliferând răspunsuri multiple.
chiar dacă false, acestea au fost inerente demersului științific. În zilele noastre, teorii moderne, precum cele ale mecanicii cuantice sau ale relativității, sunt considerate ca niște teorii care, pentru moment, nu au fost contrazise, cu toate că în starea lor sunt incompatibile una cu cealaltă. Teoriile fizice ale antichității erau, într-o mare măsură, rodul unor reflecții filozofice și nu reușeau decât să fie verificate printr-o experiență sistematică. Începuturile fizicii se află în Babilon, Mesopotamia antică, leagănul civilizației umane, dar primele mărturii sau istorii scrise vin din Grecia antică, leagănul civilizației europene. În acele vremuri, filozofia era știința care îngloba matematica și fizica și, poate nu întâmplător, au apărut simultan primele experiențe și noțiuni de mecanică și electricitate. Tales din Milet a fost primul filozof grec care a introdus noțiunea de element material primordial al tuturor lucrurilor și fenomenelor cosmice, și anume apa. Acesta considera că este forma începutului și începutul însuși. Considera că Pământul are forma unui disc plan ce plutește mereu pe ape, iar cutremurele sunt provocate de valurile apei în vreme de furtună. Cu toate că ideea a fost greșită, Tales a fost primul care a lansat o ipoteză diferită de cea mitologică existentă până la el. Deși niciuna dintre scrierile lui nu a fost găsită, munca sa este cunoscută din scrierile altora. Tales, ca și Teofrast în secolul 6 înaintea erei noastre, sau învățatul roman Pliniu, secolul 1 în era noastră, a observat proprietatea chihlimbarului, frecat cu o bucată de stofă, de a trage mici corpuri ușoare, un fenomen electric care a dat mult de gândit. Dar până s-a găsit explicația lui științifică, a trebuit să treacă mai bine de 2 milenii. Consecvent materialist, Leucip este fondatorul teoriei atomiste, continuată apoi de Democrit, Epicur și Lucrețiu. Teofrast menționează 2 din lucrările lui Leucip, Marea Ordine Universală și Despre Spirit, care așează la baza macrocosmosului și microcosmosului, ca și a perceperii umane, mișcarea atomilor conform legilor mecanicii. Una din primele cărți de fizică cunoscute în istorie a fost Fizica lui Aristotel, parte din opera sa mult mai vastă de filozofie, ce a sugerat geocentrismul. În jurul Pământului se învârt planetele, ceea ce nu l-a mai făcut credibil pe primul promotor al heliocentrismului, și anume Samos, planetele se învârt în jurul Soarelui. Aproape 2000 de ani s-a crezut că Pământul este în centrul Universului, după Ptolemeu. Acesta a scris în limba greacă tratat de matematică, iar mai târziu, opera sa fundamentală, Marele Tratat, a constituit lucrarea de bază a astronomiei în timpul Evului Mediu și cuprindea, pe lângă un catalog al stelelor cerești cunoscute, o expunere amănunțită a reprezentării geocentrice a Universului. În partea mai practică, legată de construcții civile și navale, în antichitate, părintele staticii este considerat Arhimede, unul dintre cei mai de seamă savanți ai lumii antice, care a descoperit principiul fundamental al hidrostaticii. În legătură cu acesta este citată celebra exclamație Evrica, am găsit, prin care a pus bazele acestei importante discipline despre corpurile plutitoare, a determinat centrul de greutate a corpurilor, a stabilit legile pârghiilor și a inventat scripetele compus. Matematicianul Papos citează celebrul său aforism: dați-mi un punct de sprijin și voi urni pământul din loc. Manuscrisele grecești, latine și arabe ale lui Arhimede, editate în secolele al XVI-lea și al XVII-lea în Europa,
au dat un nou impuls cercetărilor științifice ale epocii. Progresul tehnico-științific continuă și nu are limite datorită unor asemenea personalități care au reușit să creeze și să ducă evoluția în societatea umană. Fizica a devenit o știință modernă, unică, în timpul revoluției științifice din secolul al XVI-lea, începând cu Copernic, astronom și cosmolog, matematician și economist, preot și prelat catolic, care a dezvoltat teoria heliocentrică a sistemului solar, contrazicând poziția oficială a unor fețe bisericești. Galilei, părinte al științei moderne, a deschis o eră nouă în cercetarea științifică, bazată nu numai pe observația directă a naturii, dar și pe informațiile date de mijloacele tehnice de investigație. El s-a preocupat și de mecanica simplă, ca urmașa lui Arhimede, dar și de mecanica cerească, făcând primii pași spre unificare teoretică. Alți doi mari oameni de știință, Tycho Brahe și Kepler, împreună cu Galilei, aveau să-i ofere părintelui mecanicii clasice moderne, Newton, datele și gândirea lor pentru legile mișcării mecanice. Folosind cercetările lui Copernic, mai întâi ca elev, apoi ca urmaș în laboratorul său, Kepler, a fundamentat sistemul lui Copernic și a formulat și confirmat legile empirice ale mișcării planetelor, cunoscute încă și astăzi legile lui Kepler. Într-o celebră conferință despre Kepler, Einstein spunea: experiența simplă nu poate genera cunoașterea, aceasta fiind produsă doar prin compararea creațiilor spiritului cu faptele observației. Mai târziu, Newton, renumit om de știință englez, matematician, fizician și astronom, președintele Academiei Regale de Științe a Angliei, avea să folosească teoriile formulate de Galilei și Kepler. Newton este savantul aflat la originea teoriilor științifice care vor revoluționa știința în domeniul opticii, matematicii și în special al mecanicii. În anul 1687 a publicat lucrarea Philosophia Naturalis Principia Mathematica, în care a descris legea gravitației universale și prin studierea legilor mișcării corpurilor a pus bazele mecanicii clasice. Până la Newton și până în timpurile noastre, omenirea nu a cunoscut o manifestare a genului științific de o forță și o durată mai mare. La 25 de ani, punea bazele mecanicii clasice, iar la 85 de ani, conștient de imensitatea necunoscutului, spunea: nu știu cum arăt eu în fața lumii, dar mie mi se pare că sunt un băiat care se joacă pe malul mării și se distrează căutând din timp în timp pietricele mai colorate decât de obicei, sau o scoică roșie în timp ce marele ocean al adevărului se întinde necunoscut în fața mea. Aproape contemporan cu Newton, Huygens, astronom și fizician olandez, a descoperit legea conservării momentului cinetic și a creat teoria ondulatorii a luminii, născându-se astfel celebra contradicție dintre caracterul luminii ondulatorie sau corpusculară, rezolvată prin caracterul dual al luminii, corpuscul undă în fizica cuantică. În aceeași perioadă, nu au fost neglijate aspectele practice legate de aplicarea descoperirilor fizicii. Cea mai reprezentativă, folosită și azi în studiul materialelor, este legea elasticității lui Hooke, astronom și fizician englez. Cu aproape un secol înaintea lui Newton, lucrările medicului Gilbert încep o epocă nouă în domeniul electricității și magnetismului, dar cel care a evidențiat aspectele teoretice și practice ale electricității a fost Franklin, care spunea: focul electric poate fi făcut astfel să circule, să se acumuleze pe un corp oarecare și să-i fie sustras. Experimental și teoretic,
electrostatica este dezvoltată de Coulomb, iar prima sursă de tensiune a fost creată de Volta. Bazele aplicative ale electricității au fost puse de Ohm, descoperitorul legii care îi poartă numele și pe care o folosim și astăzi. Legea lui Ohm a fost întâmpinată cu neîncredere și o critică aspră, mai mulți fizicieni au neapreciind corect importanța acestei descoperiri. Prima legătură între magnetism și electricitate a fost realizată în anul 1819 prin intermediul experimentelor fizicianului danez Oersted, iar în anul 1826 Ampère a reușit să formuleze legea cantitativă cu privire la interacțiunea curenților electrici. În anul în care Faraday descoperea inducția, s-a născut Newtonul electromagnetismului și anume Maxwell, care a realizat sinteza descoperirilor în domeniu și a descoperit o teorie unitară a electromagnetismului, unind electricitatea și magnetismul, care nu are echivalent din punct de vedere în mecanica clasică a lui Newton. Interesant este de asemenea că Maxwell a sugerat că viteza luminii este o constantă universală, indiferent de sistemul de referință, nimic altceva decât o premoniție pentru mecanica relativistă a lui Einstein. Transmisia de date la distanță a fost revoluționată, atât ca volum, dar mai ales ca distanțe și costuri. La început prin telegraful fără fir, apoi radio, TV și telefonul de astăzi, telefonul celular. Dacă mecanica și electromagnetismul s-au definit de la început prin fenomene aparte, căldura și termodinamica au apărut din viața de zi cu zi, primul om de știință fiind Robert Boyle, care a inventat o pompă de aer și a descoperit prima lege a gazelor perfecte, legea transformării izoterme. Asociatul său, Denis Papin, a conceput oala sub presiune, cunoscută de chimiști sub numele de autoclavă, iar pe această idee, Thomas Savery a inventat motorul cu aburi și piston. Deși realizarea practică nu a fost extraordinară, a atras atenția mai multor oameni de știință a epocii, printre care și celui ce avea să devină părintele termodinamicii, Sadi Carnot, care a propus în scopul îmbunătățirii randamentului motoarelor termice un ciclu teoretic alcătuit din două transformări adiabatice și două transformări izoterme. Bernoulli, contemporan cu Boyle, a pus bazele mecanicii statistice, încercând să explice comportarea termică a obiectelor materiale din mecanica lui Newton. Prima și a doua lege a termodinamicii au apărut aproape în același timp, fiind denunțate de Thomson, Rankine și Clausius. Boltzmann aplica legile mecanicii și teoria probabilității mișcării moleculelor, explicând cel de-al doilea principiu al termodinamicii și furnizând astfel cel mai important jalon de frontieră dintre fizica trecutului și cea a viitorului. Maxwell a unificat teoria electricității cu cea a magnetismului, iar experiențele lui Michelson și Morley au condus la ideea că viteza luminii este aceeași indiferent de direcție. Era mecanicii clasice s-a încheiat odată cu descoperirea relativității restrânse de către Einstein și Poincaré. Postulând relativitatea timpului, au fost create premisele constatării că mecanica newtoniană avea un câmp restrâns de valabilitate. Continuând pe același drum, Einstein a pus la punct teoria relativității generale cu ajutorul lui Hilbert, folosind un domeniu cu totul nou al matematicienilor. Teoria sa a putut explica constatările lui Hubble, care anunțase în anul 1929 că galaxiile ce ne înconjoară se îndepărtează de galaxia noastră și că Universul se află în expansiune. Stephen Hawking, un fizician englez,
teoretician al originii Universului și unul dintre cei mai mari cosmologi contemporani, consemna implicațiile acestui moment. Observațiile lui Hubble sugerau că a existat un moment numit Big Bang, când Universul era infinit de mic și infinit de dens. În aceste condiții, toate legile științei și, prin urmare, toată capacitatea de a preciza viitorul nu funcționau. Dacă au existat evenimente înaintea acestui moment, atunci ele nu puteau afecta ceea ce se întâmplă în prezent. Existența lor poate fi ignorată, deoarece nu ar avea consecințe observabile. Se poate spune că timpul a avut un început la Big Bang, în sensul că timpul de dinainte pur și simplu nu ar putea fi definit. La începutul secolului al XX-lea, ca urmare a studiilor lui Planck și Einstein, care au demonstrat existența fotonului, s-a produs cea mai mare revoluție conceptuală a fizicii, și anume nașterea mecanicii cuantice, fapt ce a coincis cu sfârșitul epocii lui Newton, a cărui teorie nu poate descrie decât o mică parte a fenomenelor naturale ce se produc la scara noastră. Astăzi, fizica este un subiect vast și foarte dezvoltat. Cercetarea este divizată în 4 subdomenii: fizica materiei condensate, fizica atomică, moleculară și optică, fizica energiei înalte și fizica astronomică și astrofizica. În pofida descoperirilor importante din ultimile 4 secole, există probleme deschise în fizică ce așteaptă a fi rezolvate. De exemplu, cuantificarea gravitației este poate cea mai arzătoare dintre probleme și cu siguranță cea mai dificilă. Odată cu elucidarea acestei probleme, fizicienii ar avea o imagine mult mai clară despre interacțiile din natură și, cu siguranță, multe dintre fenomenele și obiectele pe care le întâlnim în astrofizică, de exemplu gărurile negre, își vor găsi explicația într-un mod natural. În fizica modernă apare o nouă viziune asupra imaginii Universului ca fiind un întreg indivizibil, dinamic, ale cărui părți sunt interconectate în mod esențial și pot fi înțelese doar ca modele ale unui proces cosmic. Fizica modernă a depășit viziunea mecanicistă carteziană asupra lumii și ne conduce spre o imagine dinamică a Universului, iar prin teoria cuantică a dezvoltat gândirea rațională și o bază științifică gândirii intuitive. Fizica a devenit mai mult decât o știință fundamentală care ne ajută să înțelegem Universul și legile naturii. Teoria Big Bang este cel mai bun model cosmologic susținut de explicațiile cele mai complete și corecte din punct de vedere științific, care explică apariția materiei, energiei, spațiului și timpului, astfel spus, condițiile inițiale și dezvoltarea ulterioară a Universului. Big Bang, marea explozie. Universul a apărut în urmă cu aproximativ 13,8 miliarde ani. Această teorie susține că Universul nostru își are începuturile într-un singur punct originar, numit singularitate, de o densitate incredibil de mare și extraordinar de fierbinte. Oricât de straniu ar părea, teoria susține că toată materia existentă în univers a fost creată în momentul Big Bang-ului, din acest punct originar numit singularitate, mai mic de miliarde de ori decât un proton. În continuare, Universul a început să se extindă într-un mod destul de obișnuit, cu excepția faptului că oriunde te-ai fi uitat, exista o concentrație incredibil de mare de energie. În continuare, după 10^-36 secunde, s-a întâmplat ceva neașteptat. Într-o fracțiune de secundă, Universul și-a mărit dimensiunea cu un factor de 10^100 ori față de dimensiunea sa inițială,
pentru ca apoi, în mod brusc, să intre în faza de expansiune cu care suntem obișnuiți, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. În sprijinul acestei teorii stau observațiile astronomilor. Pe de o parte, s-a constatat că galaxiile observabile sunt într-o mișcare de depărtare de Calea Lactee, indicând un univers în expansiune, iar pe de altă parte, există o radiație cosmică de fond prezentă pretutinderi în univers, ce se consideră că a apărut imediat după Big Bang. Această teorie are limitele cunoașterii momentului de început al Big Bang-ului. Astrofizicienii nu pot încă explica apariția Universului la secunda zero, momentul inițial. Ei iau ca punct de plecare momentul 10 la minus 44 secunde după explozia originală, Big Bang. La această vârstă fragedă, tot Universul vizibil era conținut într-o sferă de mărime infimă, subnucleară, de numai 10 la minus 33 cm diametru. Iar temperatura la acel stadiu era inimaginabil de mare, de ordinul 10 la 32 grade. Imaginea prezintă modelul Big Bang-ului, și anume Universul care s-a extins din punctul singularitate de dimensiuni extrem de mici și a început de la starea extrem de densă și fierbinte, extinzându-se în timp și ajungând în poziția de astăzi, Universul de astăzi. Teoria sugerează că măsurătorii și măsurătorile arată că Universul se extinde și astăzi. Teoria nu este aplicabilă mai devreme de momentul 0 plus 10 la minus 44 secunde, deoarece se izbește de zidul plen. Știința nu poate explica comportamentul atomilor în condițiile în care forța de gravitație devine extremă, așa cum era cazul în Universul de 10 la minus 33 cm. Cadrul general al teoriei Big Bang se bazează pe teoria generală a relativității lui Einstein și a fost stabilit de fizicianul rus Friedman. Teoria Big Bang s-a menținut aproape 100 de ani după ce fizicianul belgian George Lemaître a presupus în anul 1927 că expansiunea Universului poate fi trasată înapoi până la un punct. În anul 1929, astronomul american Hubble a descris Universul ca fiind în continuă extindere, pornind de la ideea că la începutul Universul încă nu exista, și a descoperit că celelalte galaxii se îndepărtează de galaxia noastră, acest lucru însemnând că și aceste galaxii au fost apropiate în trecut. Ceea ce a existat a fost doar un punct de o natură cu totul specială, o așa numită singularitate, ceva fără dimensiuni, dar cu o energie infinită. La momentul zero, acest punct a ieșit din starea lui de singularitate, încă nu se știe motivul, și și-a manifestat uriașa energie printr-o inimaginabilă explozie, Big Bang, care mai continuă și în ziua de azi. În anul 1931, după observarea expansiunii constante a Universului de către Hubble, George Lemaître a propus ipoteza atomului primordial, un fel de ou cosmic care a explodat pentru a forma lumea. Idee ce nu a fost agreată de toți fizicienii. Dacă un moment singular a fost punctul de început al totului, ce exista înainte? Dincolo de aceste dispute, mica lumea cosmologilor era ruptă în două. Ideea Universului static era bine primită și acceptată în Marea Britanie, în timp ce, dincolo de ocean, ea nu prea era luată în seamă. Dar, odată pornită disputa, ambele tabere au căutat argumente observaționale în favoarea propriei teorii. Rata de expansiune a Universului indică o vârstă acesteia mai mică decât vârsta Pământului. În anul 1940,
fizicianul ruso-american George Gamow și asistenții săi Ralph Alpher și Robert Hermann au lansat ideea de explozie incandescentă de materie și energie de la începuturile Universului. Gamow și studenții săi au ajuns la concluzia că unele elemente chimice din Universul de azi provin din primele timpuri ale formării acestuia, iar unele radiații se presupune că datează din perioada Big Bang-ului și încă mai circulă prin univers. S-a mai descoperit că cele mai ușoare elemente, ca hidrogenul, deuteriu și heliu, au fost primele elemente din univers, iar celelalte elemente mai grele s-au format ulterior. Cercetătorii susțin că elementele mai grele decât heliu și mai ușoare decât fierul s-au format în procesul nuclear în stele, iar elementele mai grele decât fierul s-au format în urma exploziei supernovelor. În mod ironic, denumirea de Big Bang pentru această teorie cosmologică vine de la un adversar al acesteia, astronomul britanic Fred Hoyle, care în anul 1949, în cadrul unei emisiuni radiofonice, a luat în derâdere această teorie îndrăzneață pentru acel timp, teorie care explica nașterea Universului. În imagine este prezentată figura compilată pe mai multe lungimi de undă, radiații X, infraroșu și spectru vizibil, cu resturile unei supernove Kepler, observatorul Chandra. O altă imagine cu rămășițele unei supernove N63A în interiorul unei regiuni neregulate de gaz și praf în Marele Nord-Magelagic, imagine NASA. Abia spre jumătatea anului 1950, pe măsură ce astrofizicienii au învățat să măsoare mai bine distanțele din univers și implicit valoarea constantei Hubble, problema a putut fi rezolvată. Dacă universul este static, atunci ar trebui ca, indiferent de distanța la care facem observația, să găsim un amestec omogen de galaxii tinere și bătrâne. Dacă Big Bang-ul este teoria corectă, atunci galaxiile foarte îndepărtate ar trebui să pară mai tinere decât cele din apropierea noastră, deoarece le vedem așa cum arătau ele în urmă cu miliarde de ani. Britanicii Bondi și Gold, printre întemeietorii teoriei universului staționar, au analizat cu atenție datele publicate în anul 1948, care arătau că galaxiile îndepărtate sunt mai tinere, iar după o muncă laborioasă, în anul 1954, a ajuns la concluzia că interpretarea rezultatelor referitoare la vârsta galaxiilor este greșită. Imaginea prezintă câmpul ultraprofund Hubble, obținută prin telescopul spațial Hubble în perioada 2003-2004 și surprinde o regiune foarte mică din spațiu, în constelația Cuptorul, prezintă cele mai îndepărtate galaxii fotografiate vreodată. Cu excepția celor câteva stele din prim plan, care sunt luminoase și ușor de recunoscut deoarece au doar vârfuri de difracție, fiecare lumină din fotografie este o galaxie individuală, unele dintre ele vechi de 13,2 miliarde ani. Universul observabil este estimat a conține peste 2 trilioane de galaxii. Considerând distanța la care se află galaxiile respective, este posibil ca acestea să fie imortalizate chiar după Big Bang, acum aproximativ 13 miliarde ani. Teoria lui Alpher, Bethe și Gamow susținea că toate elementele chimice au fost create în timpul Big Bang-ului, dar calculele nu se suprapuneau cu observațiile în ceea ce privește elementele grele. În anul 1957, Hoyle, împreună cu Burbidge și Fowler, în lucrarea
sinteza elementelor în stele, descriau cu precizie mecanismele prin care în interiorul stelelor, prin fuziunea nucleară, sunt fabricate elemente chimice și au identificat procesele de nucleosinteză care sunt responsabile de producerea elementelor mai grele decât fierul și le-a explicat abundențele lor relative. În anul 1964, Doroșkevici și Novikov, specialiști în teoria relativității, astrofizică, cosmologie, publică lucrarea Densitatea media radiațiilor în metagalaxie și anumite probleme în cosmologia relativistă, în care demonstrează că putem detecta radiații electromagnetice produse în univers la scurt timp după Big Bang. Acum, aceste radiații poartă numele de fondul cosmologic de microunde sau fond cosmologic de radiații sau radiații relicte. În anul 1964, fizicienii Penzias și Wilson au început să testeze o antenă destinată comunicațiilor prin satelit și nu mică le-a fost surpriza să detecteze întâmplător acest fond cosmologic de radiații. După o jumătate de veac, de la această dovadă decisivă, majoritatea cosmologilor sunt de acord că Universul s-a născut la un moment dat, în urmă cu circa 13,8 miliarde ani, în timp ce au apărut și alte modele care încearcă explicarea proceselor inițiale din primele fracțiuni de secundă ale existenței sale. Principiul fundamental al cosmologiei afirmă că Universul este omogen și izotrop, dar harta fondului cosmologic de radiații, realizată pe baza datelor transmise de către telescopul spațial Planck, ne arată că Universul nu este izotrop. Emisfera nordică este mai rece decât cea sudică, iar în emisfera sudică a fost identificată o pată rece, semn că acolo a existat un deficit de materie. Aceste date vin să infirme principiul fundamental al cosmologiei. Din datele publicate de echipa telescopului spațial Planck în anul 2018, se constată un efect de lentilă gravitațională mult mai mare decât cel prezis de teoria cosmologică standard. În această neconcordanță, publicau Di Valentino, Melchiori și Silk în anul 2019, în revista Natura Astronomii, poate fi explicată prin faptul că trăim într-un univers riemannian, un univers sferic. Conform teoriei generale a relativității, spațiu-timpul sunt deformate în prezența unor mase mari, cum teoriile razelor de lumină se deplasează urmând geometria spațiu-timpului, la rândul lor ele vor fi deviate, rezultând acest efect de lentilă gravitațională ce duce la polarizarea luminii. În datele transmise de telescopul spațial Planck se constată o polarizare mai mare decât cea prevăzută de teoria fondului cosmic de microunde. Un alt semn de întrebare pe care îl ridică teoria Big Bang este cea formei plate a Universului. Astrofizicienii folosesc un parametru numit omega, ce prezintă raportul dintre densitatea Universului și densitatea critică, pentru care spațiul și-ar opri expansiunea. Cu toate acestea, valoarea omega este 1, ceea ce duce la concluzia că avem un cosmos plat. Imaginea prezintă geometria Universului în funcție de parametrul omega. Dacă omega este mai mare, se observă că are formă sferică, este univers închis, omega mai mic decât 1 este Universul este deschis și Universul plat. O altă, cu ajutorul hărții fondului cosmic, la fel avem explicată geometria Universului, se observă la fel Universul închis, Universul plat și Universul deschis. În anul 2014, la Centrul de Astrofizică Harvard-Simpsonian, a fost găsită prima dovadă directă a inflației. Examinând harta radiației cosmice de fond, a fost găsită un foarte slab, dar distinct model curbat. Acest model a fost denumit polarizare beta-modală,
care se crede că a fost generat de undele gravitaționale în timpul inflației. Descoperirea este considerată remarcabilă, confirmând teoriile enunțate de Gould și Einstein. În baza teoriei relativității, Einstein a susținut că sunt modificări în structura spațiu-timp ce se propagă ca o undă de la o sursă spre exterior. Dacă inflația cosmică s-ar fi produs, ar fi trebuit să genereze unde gravitaționale să poată fi detectate. După aproape 100 de ani, de când Einstein și-a enunțat teoria, în 1916, și 34 de ani de la modelul propus de Gould, astrofizicienii susțin că au primele imagini ale undelor gravitaționale și primele dovezi directe ale inflației cosmice. Se observă imaginile undelor gravitaționale surprinse, generate din inflația cosmică. În 11 februarie 2016, observatorul interferometru laser de unde gravitaționale a anunțat că a reușit să detecteze unde gravitaționale generate de contopirea a două găuri negre, aflate la circa 1 miliard de ani lumină de Terra. De asemenea, avem prezentate în imagine undele gravitaționale cauzate de o stea neutronică. La începutul Universului era doar un punct cu o densitate și o temperatură infinită, care a început să crească, se observă aici această primordialitate, singularitate, care a început să crească în dimensiuni și a intrat într-o perioadă de inflație. Expansiunea a fost atât de puternică încât depășea viteza luminii. După 1 miliard de ani de la acea explozie, lumina nu poate circula prin univers din cauza densității mari de materie și din cauza că atomii de materie nu se formaseră. Era doar o supă de radiație, o temperatură enormă. Pe atunci s-a format radiația cosmică de fond. După această perioadă pe grafic numit Dark Age, materia a început să se condenseze sub formă de atomi și spațiul a căpătat transparență. De aici înainte, atomii s-au îngrămădit și au început de a da naștere corpurilor cerești, stelele, soarele, planetele. S-a produs reionizarea. În concluzie, putem spune că fizica din prezent nu poate descrie ce s-a întâmplat în momentul Big Bang-ului. Teoria cuantică și teoria relativității eșuează în ceea ce privește descrierea stării Universului din momentul Big Bang-ului, în care acesta era caracterizat de o densitate și o temperatură aproape infinite. Doar o teorie atot cuprinzătoare a gravitației cuantice, care ar unifica acești piloni fundamentali ai fizicii, ar putea oferi o imagine asupra modului în care Universul a apărut. Cunoscutul fizician Hawking afirmă: nimic nu a provocat Big Bang-ul pentru că înainte de acesta nu exista timpul, așadar conceptul înainte nu are sens. Ar mai fi foarte multe de spus, dar din păcate timpul nu ne permite. În speranța că v-am trezit interesul, vă așteptăm la Universitatea Constantin Brâncuș din Târgu Jiu. Aș dori să închei cu o cugetare a lui Democrit: nimic nu este întâmplător, ci totul se întâmplă dintr-o cauză și în mod necesar. Vă mulțumesc pentru atenție!